Eu astăzi vreau în acest vlog să nu vorbesc deloc, ci să mă joc Tower Help sau Off, cum mai zic unii care știu engleză. Tower Help. Wow, ăla e ultimul nivel și dacă se pice jos, Doamne. Ok, deci începe nevorbitul. Scuzați dacă să... Sper să primesc foarte multe like-uri la acest vlog și să ne strângem măcar 10 abonați. N-am mai postat de mult pentru că n-am știut ce să mai postez și am fost foarte ocupată și na. O să postez cu Tiberiu și Cornel pentru că sunt fanii ei. Adică sunt Doamne, sunt fan al lui, efectiv, îi ador. Poate să mai vorbesc puțin pentru că vreau să mai vorbesc de acest canal, pentru că ziceam la începutul episodul, la primul meu vlog, că o să postez fără fața mea, da, o să postez fără fața mea, dar n-am zis că o să postez și cu Tiberiu și Cornel. Dar uite că acum v-am anunțat și o să vreau să postez. Deci am zis că nu o să vreau să postez cu fața mea, deoarece, na, se mai întâmplă și alte pericole cu copii. Și na, e bine să nu-ți oară fața, nu arăți. Poate când o să crezi mai mare și o să mai am contul ăsta, poate o să o arăt și fața mea, nu se știe, bine? Da, și ce ziceam? Scrieți voi în comentarii dacă îl știți pe Tiberiu și Cornel, dacă nu, nu. Scrieți, da, îl știu pe Tiberiu și Cornel și îi ador. Dacă nu, nu știu și nu îi ador. Dar sper că Amalia o să scrie și se uită la acest vlog și o să dea like. Pentru că Amalia cam la toate videoclipurile mele, cred că mi-a dat like. Nu știu, n-am uitat. Adică la toate, la alea care le-am și eu, 2, 3 acolo, costă 3, da. Ceapă murată. Dar nu mai are rost să mă mai chinui că... Haideți să... Când vreau să mai vorbesc ceva, o să vorbesc. Acum vreau să stau bine. Să mă concentrez. Gata, secundele astea, mă scuzați. Nu se merită. No. Foleu.
Iisuse Hristoase. Știu că n-am foarte multe aprecieri sau foarte multe like-uri, pentru că nu prea mă apreciază la ceea ce fac. Am mai multe vizionări decât like-uri, dar nu mă supăr. Nu vreau să câștig bani sau alte lucruri, nu vreau să vă iau banii. Eu ați văzut că nu vreau să... N-am pus chestia aia să-mi dați bani, cum ar veni... Pentru te alătura, alătură-te să dai bani. Nu. Pur și simplu, poate când o să crezi mai mare, poate o să facem și de ăla. Dar nu cred că este pentru vârsta mea. Mama mă lasă, am cont, dar a zis fără să-mi ară fața cu Roblox și cam atâta. Dar a zis fără să-mi ară fața, pot să fac orice pe ăsta, dar numai să nu-mi ară fața. Eu mai fac niște videoclipuri, dar nu mi ies bine și pur și simplu mă chinui și le șterg, pentru că nu pot posta prostii, pentru că eu vreau să vă uitați, să ne le apreciați. Eu, uite, oricine cred că postează ceva, adică vrea să posteze ceva, dar degeaba îl postează, pentru că, pur și simplu, nu-i ceva wow în el, cum la mine. M-am jucat Roblox și pur și simplu nu mi-a ieșit nimic din tot ăla. Și de-aia ziceam să mă chinui. Ieri am vrut să postez, dar n-am reușit. Alaltăieri am fost ocupată și n-am vrut. Că n-aveam cum, dacă sunt ocupată cu ei. Ok. Aici te rog, Sarbia, Sarbia. Sari! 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 Nu mori! Scuzați bateria mea. Revin după ce trec, poate, după ce trec de nivelul verde. YouTube-ul nu mă lasă pe mine să postez pur și simplu videoclipuri. What? Cum face? Postez videoclipuri lungi. Da. Nu știu, eu de-aia fac videoclipuri cât mai scurte, pentru că am mai avut odată un canal și postam cu fața mea, efectiv, postam cu fața mea. Pot să ating astea roșii, nu? What the fuck, acum am aflat. Mișto. Știți, și postam cu fața mea, dar mama m-a certat, pui mei că na. Atunci a făcut fără acordul părinților. Tata zice mereu, dar întreabă pe mama. Da, și după o întreb pe mama, întreabă-l pe taică-tu! Nu știu, scrieți în comentarii dacă la voi sunt așa părinți, cam da. Și dacă vreau ceva din magazin, întreabă-l pe maică-la, întreabă pe taică-tu! Întreabă pe mama, întreabă pe bunica, dar până la urmă, Milea. Nu știu, eu simt atunci că fac mișto de mine, efectiv. Nu înțeleg părinții ăștia. Cred că fac mișto efectiv de mine. Nu știu, ziceți și voi în comentarii dacă așa credeți și voi că fac mișto de voi. Deci, de exemplu, eu râd când zice întreabă pe măsa, dar întreabă pe taică, întreabă pe bunică, întreabă pe... Eu mă... Întreabă-l pe moșu, întreabă-l pe... Crăciun. So cool, părinții ăștia. Nu știu, în comentarii vreau aici, pe bune, aici vreau să-mi scrieți 100%, vă rog frumos. Toți, nu-mi pasă dacă dați like, nu dați, dar vă rog în comentarii să-mi ziceți unde mergeți voi în această vară, în această vacanță. Pentru că eu o să merg, am fost în Mamaia, am fost la munte, o să merg în Bulgaria, în Spania și cam atâta. Scrieți în comentarii unde o să mergeți. Sper că o să mergeți și voi undeva, pentru că poate unii nu au nu-și permit, dar
dar poate o să mergeți și voi undeva la bunici sau la mătuși sau... Pentru că, sincer, cred că voi meritați mai mult cei care nu au. Sincer, cred că voi meritați mult mai mult, pentru că, uite, toată lumea are, dar îi vezi pe oamenii aceia care, pur și simplu, îi vezi prin Galați cum cerșesc și eu își doresc să meargă în vara asta, în vacanța. Asta nu știu, scrieți și voi în comentarii dacă și vouă vă milă. Mie milă, le-aș da 1000 de lei. Ieri, pur și simplu, am făcut o faptă bună și am dat lui cineva 10 lei, pur și simplu. Pentru că cerșea și, nu știu, mie milă de bărbați, dar de bărbații care îi văd așa mai bețivi, nu le dau pentru că și-au băutură sau țigări și nu prea se merită. La femei le dau mai mult pentru că au copii. Dar și pot și femeile să mai bea, dar... Na. Pur și simplu, ieri am fost cu mama la Kaufland și ce ziceam, știe pe o fată de acolo care vine mereu la farmacie la ea și îi cere lapte sau la Kaufland, dar și cerșește pentru că, logic, n-are de unde bate. Mamă, ce rapid merge asta. Și cerșește acolo și eu ea își dea mai mult, dar... Na, nu prea vreau. Nu știu, chiar nu știu ce nu prea vreau. Efectiv, nu știu, nici nu știam de ce vorba acum. Că s-a atentă la joc și nu știam de ce vorba. Eu vorbeam așa din capul meu. Ok, da. Și vreau să-mi scrieți dacă voi ați ajutați. Cred că nu o să am niciun comentariu, poate de la Amalia Sam. Sam. Pentru că mă omor. Și scuzați că nu mai merg, dar vreau să mănânc niște pufarine. Gata. Și sincer nu mai am timp. Atunci vă descurcați bine când e cel mai puțin timp. Vă vi se întâmplă chestia asta? Mi-a dat. Eu dat. A, ba nu. Haide. Mamă, frate, ce rapid ajung ăștia în ei. Nu știu cât de rapid pot fi. Dar deja unii sunt la albastru, celălalt, doamne. La portocaliu, mă scuzați. Nu știu, sunt foarte buni în obiurile acestea, dar vedeți că eu mor în continuu, nu pot să... Așa nu postez în fiecare zi, pentru că, ce ziceam, postez câteodată videoclipuri foarte lungi și nu mă las să le postez, pentru că zic că sunt prea lungi și trebuie să dau în bani sau să-mi fac un cont în bani și cam de... Stau vreo 100 de lei, 200, doar să-mi postez cu mai lungi, videoclipuri mai lungi și nu accept, pentru că nu înțeleg de ce aș da atâția bani doar să postez niște videoclipuri mai lungi. Înțeleg că voi vreți niște videoclipuri mai lungi, dar n-am cum, pentru că sunt prea mulți bani pentru mine, poate pentru alții nu. Dar ăsta a fost videoclipul de azi, pentru că vreau să mai postez și sper că v-a plăcut, să dați un like, un share și să-mi scrieți un comentariu. What the fuck, ce sus sunt ăia! Revin, poate să ajung și acolo.